Mi se pare că aici nu se mai circulă așa haotic, nu prea auzi claxoane. O clădire foarte înaltă acolo. Se vede în depărtare. Na! Mașinuța noastră aici, parcată în Astana. Ne-am luat cazare la Ramada, e acolo, ăsta e hotelul nostru, foarte fain. Am luat cazarea asta pe două considerente. Am intrat pe Booking și am pus așa, să aibă parcare privată, să fie aproape de centru și să aibă piscină și saună. Parcare privată a avut, aproape de centru este la 700 de metri, are și piscină și saună, dar când ne-am cazat, ne-a zis, din păcate, nu, ne-a zis, zice, acolo în partea aia este spa-ul, dar funcționează doar sala, pentru că piscina și sauna sunt în renovare până în data de 10. Zic, super, ce frumos, ne-ar fi ajutat mult să mergem puțin pe la piscină și la saună, ne-ar mai fi dat puțină energie și voiam să vă arăt mașina asta, nu știu ce mașină este, dar uite, puteți să-mi scrieți în comentarii dacă știți undeva în România o mașină de genul ăsta de vânzare, aș vrea să cumpăr una. Dacă aș avea o mașină de genul ăsta, sâmbătă și duminica pe la mine prin oraș, prin Arad, m-ați vedea doar cu o mașină din asta, ia întoarce un pic. Ce-o fi asta? Nu știu. Scrieți voi în comentarii, da? Are și căluțul ăsta. Aici ce mașină e asta, Răzvan? Totodată, ce am descoperit ieri, hai să mergem să mâncăm la un restaurant italian. Totodată ce am descoperit zilele astea când am stat în Kazakhstan, dar ieri am vorbit cu băieții despre treaba asta, este că nu prea există mașini europene aici. Există mașini chinezești și mașini japoneze și coreene. Există Hyundai și Toyota, sunt foarte multe aici, alături de mașinile chinezești și altceva nu prea. Am văzut, mai vezi rar, am văzut câte un BMW X5, de un Volkswagen Touareg, G-Class, am văzut câteva, GLS-uri de la Mercedes, dar așa populația, adică marea majoritate a locuitorilor de aici nu au mașini europene, da? Nu știm de ce, bine. Cu siguranță faptul că sunt aproape de Asia, de fapt dacă ei sunt în Asia, e normal să conducă mașinile astea. Lexus am văzut iar foarte mult, mi-am adus aminte pentru că văd acum unul. Interesant, filmează-le un pic, nu știu ce e clădirea aia, i-am făcut o poză, am pus-o pe Facebook. O să vreau poate după ce mă apropii un pic de cameră, că n-am pus lavalierele, ca să vă spun. O să, după ce mâncăm, poate să mergem să traducem, să vedem exact ce scrie acolo. E interesant să vedem ce este clădirea asta. După ce mâncăm, o să încercăm să luăm taxiul, pentru că am văzut pe Maps că sunt niște locuri de vizitat la vreo 6-7 km. O să mergem să vizităm și acolo, dar până atunci, hai să mergem să mâncăm, este ora 2. Aici suntem cu 2 ore în fața României, mi-e foame de nu mai pot, haideți! Am văzut restaurantul ăsta italian, arată foarte bine, pot să filmez puțin, l-am văzut de ieri pe Google Maps. Și am vrut să mănânc aici pentru că mi-era dor de o pizza. Cred că deja cei care mă urmăriți pe vloguri v-ați dat seama că eu mănânc mult fast food. Este foarte rău asta, să nu faceți ca mine. Motivul pentru care mănânc atât de mult fast food este că tot timpul sunt pe grabă, tot timpul alerg și mănânc foarte repede. Și atunci, dacă mănânc foarte repede, n-am timp să merg la restaurant. Toate că prietenul meu, Răzvan, aici de față, mă mai ducea la restaurant să mâncăm meniul zilei când am fost la Arad sau când mai suntem la Arad, dar n-am tot timpul timp. Și dacă mi ies dintr-o rutină, după aia greu mai intru în ea, dar voi încerca când ajung acasă să mănânc din nou sănătos. Mi-am luat o pizza pepperoni și Răzvan și-a luat o pizza pepperoni, ne-am luat sos tabasco, eu mănânc picant, mie îmi place să mănânc foarte mult picant și atunci o să facem mai picantă cu asta. Vlad, tu ce ți-ai luat acolo? Napoli. Pizza Napoli. Foarte bun restaurantul ăsta, îmi place. Interesant, când am intrat ne-a întrebat cineva de unde suntem și un tip de aici, un ospătar, a zis: ce faci? Bine, mulțumesc. Bun, deci știa un pic de română. Ei sigur știu unde este capitala României. Unul dintre managerul, cred că era de sală, cred că e din Albania, parcă mi-a zis ceva de genul. Și atunci cumva suntem mai aproape. Iată că oameni din toată lumea sunt în Kazakhstan. Mănânc pizza asta, de-abia aștept să o mănânc, miroase extraordinar de bine și arată foarte bine. Crustă subțire, îmi place. Hai să vedem, da? Am plecat de la masă, foarte bună pizza, dar prietenul meu Leo, care el e așa mai mult italian decât român, i-am spus că am mâncat la un restaurant italian și am mâncat o pizza pepperoni foarte bună și a zis: stop, pizza pepperoni nu există în Italia, e americanizată. Și m-a dezamăgit, dar tot vă spun, a fost bună, pizza mi-a plăcut. Aș mai încerca restaurantul ăla, zici că îmi place să mănânc, știi? Aș mai încerca, hai de capul meu. Mergem să ne plimbăm. Ia fă așa să vezi clădirile astea, foarte fain arată totul. Mergem să ne plimbăm, am găsit niște locații foarte faine pe Google Maps.
avem vreo 5 km de mers pe jos până acolo, dar ne ajută foarte mult mersul ăsta pe jos, v-am mai spus chestia asta. Sunt undeva la vreo 23-24 de grade în momentul de față afară, ceea ce este perfect pentru că ne încarcă de energie. După zile și zile de ploaie, era să uit pentru că nici nu am filmat, când am fost acolo, când am fost acolo la acel dealership, a început să plouă. Și zic, băi, incredibil, și în Kazakhstan ne urmărește ploaia, dar s-a oprit foarte repede, a ieșit soarele și vedeți ce vă spuneam, agitați oamenii, ne claxonează că mergem prea încet pe trecerea de pieton, dar e verde, deci n-are ce să facă. Grijă, Vlad, să nu pice aici. Bravo. Mergem să ne plimbăm și vedem mai apoi ce vă mai arătăm. Acasă nu mă dau în leagăn, dar aici mergem, v-am spus, mergem să vizităm ceva. Mergem de vreo 2 km, am cam obosit un pic. Mă doare piciorul rău de tot, nu știu, asta este la picior. Eu am avut toate membrele rupte, așa, ca idee, da? Mâinile amândouă, picioarele amândouă când am fost copil, sau mă rog, când am fost mai tânăr, dar piciorul ăsta de ceva timp a început să mă doară foarte tare. Dacă nu am suportul ăsta aici, mă doare și mai tare și mă doare spatele lombar. Poate nu vă vine să credeți sau nu, dar am 32 de ani și deja încep să mă doară toate. Vlăduț, îți iau astea de aici, să continuăm drumul. Așa că în momentul în care văd o băncuță din asta, bine, asta era un leagăn, așa foarte fain, mai opresc să mă odihnesc, că așa e cu bătrânii, da? N-ai ce face. Am mai mers puțin, am mai oprit puțin. Bătrânețe, au, ce mai râdeam de oameni când se ridicau și ziceau au, ziceam că n-are cum, că fac mișto. Aici v-am arătat și în vlogul trecut, foarte, foarte fain podul ăsta. Priviți așa cum e, da? El pleacă din stânga, vine în dreapta, cred că îi spune un hod Hobanat, știu asta din Arad, de podul Hobanat. Al nostru din Arad, podul Hobanat n-are foarte mare succes, dar ăsta aici pare că se ține bine și arată, ăsta e proiect mare de inginerie. Inginerul care a gândit treaba asta a făcut o treabă bună. Apropie acolo la calul ăla de aur, de care v-am spus tot în vlogul trecut, și arată-le un pic la oameni și încolo să vadă cât de aglomerată este această capitală. Bine, în momentul în care vorbim de capitală, hai numai bine. Vezi, ne salută oamenii. Logan MCV, care aici îi spune Lada Largus. Da, ăla fix ce ați văzut e Loganul MCV de la noi. Aici vine Lada Largus. Foarte nașpa nume din punctul meu de vedere. E modelul vechi pe care l-am avut, dar am impresia că el încă se produce aici. O să mergem undeva în direcția aia. De acolo nu-i bine să arăți cu degetul, dar în direcția aia mai avem 3 km de mers pe jos. Răzvan a luat-o în față și clădirea aia de acolo, tot ieri v-am arătat, adică în vlogul trecut, este un hotel. Ce e interesant este că nu l-am găsit pe Booking, nu știu de ce. Poate că nu mai aveau camere libere sau habar n-am. Ia, dă-i Vlad și aici o filmare. Mai bine, cu ocazia asta, cât timp mai filmezi tu, mă mai pot odihni puțin. Ia uite, filmează aici ce scara au oamenii ăștia. Vezi? Poți să urci în pod. Ce zici, Vlad, ne băgăm? Ne băgăm. A? Urcăm? Merge. Hai să nu ne audă Răzvan, că el chiar o ia. Țevi au oamenii ăștia prin apă pe aici, a? Zi acum, ce ai zis? Inginerie dacă am tremură. Zice Răzvan, inginerie dacă am tremură. Deci, oameni buni, cei care sunteți din Arad și comentați de podul Hobanat din Arad, să știți că și ăsta tremură și cam pârie, mă. Hai repede. Hai Vlad, repede. Nu știu cum facem, dar în fiecare zi, de fapt în fiecare oraș, ajungem pe câte o stradă din asta mai dubioasă, așa, de localnici. Mergem cu încredere, nu cred că are ce se întâmple, nu? Ha, băieți, ce ziceți? Eu zic că suntem ok. Nu interzis în față, mă amenință din ce am. Vlad zice, nu, e că m-am uitat pe GPS și dă să mergem în față. Ne continuăm drumul către bila aia la care mergem. O să o vedeți imediat, cu încredere. Oprire, partea 3. Ce zici, Vlad? E ok, trebuie să mai faci și pauză în viața asta. Nu poți Așa să ne e? tot așa în față. Nu poți numai, mai te și oprești. Pauza aici la bordură, ca românul. Uite un Vento, Răzvan. Răzvan, prima lui mașină a fost Vento. Ia uite, de-aia m-am pus aici, lângă Vento. Gri. Da. Mai avem Asta e gaz. 1,3 km. Greu. E mai bine cu mașina, te-ai bine și vă recomand să vă cumpărați un Chery Tiggo 9. Are masaj în scaune, stai liniștit. Mai ai chef să conduci, tragi pe dreapta, dai drumul la masaj, ai ventilație în scaune, ai tot ce vrei tu. Hai băieți, numai atâta vă opriți, hai să mergem. Nu știu ce să mai fac cu băieții ăștia.
Deci când mergem, cât mergem, pac să opresc. Mergem cât mergem, pac să opresc. Hai, Doamne ajută. Am ajuns într-o altă zonă foarte frumoasă a orașului. Clădiri foarte înalte. În continuare sunt uimit de faptul că, da, ăsta e un băț, l-am luat de pe jos, așa antistres. Sunt uimit în continuare pentru că e foarte curat pe jos. Mi se pare că aici nu se mai circulă așa haotic, nu prea auzi claxoane. O clădire foarte înaltă acolo. Se vede în depărtare. Na! Mai bine, știi cum e, Dragoșe, mai bine tăceai. Auziți, da? Na. Deci, văd care era coincidența să spun că nu se claxonează. Dar într-adevăr nu mi s-a părut că se claxonează și acum au început nebunii. Dă cu claxonul, de n-ai văzut așa ceva. Un Tigo 4 acolo. Foarte multe Sherry aici în orașul ăsta. Cred că se vând foarte bine pentru că sunt foarte multe, dar în continuare văd prea puține mașini europene, văd foarte multe mașini japoneze, coreene și așa mai departe, și chinezești, bineînțeles. Am ajuns, dragilor, în sfârșit, bine, după multe pauze, le-ați văzut deja și au mai fost câteva pe care nu le-am filmat. Baiterec se numește chestia asta, sper că am pronunțat corect. A fost construită între 1996 și 2002, are 97 de metri înălțime. N-am căutat sincer să văd care e utilitatea ei, mă rog, e doar de design, seamănă cu un trofeu. Priviți zona asta aici, ăla chiar e un zgârie nori cu adevărat, nu știu câte etaje are, ar trebui să căutăm să vedem. Oh, uite un nou! Na, ăla nu l-ați văzut, hai băieți să mergem încolo. Am ajuns de ceva timp aici, am vrut să instalez aplicația Yandex.Go care funcționează aici ca și Uber, Bolt, ca să luăm un taxi către hotel și ce să vezi, nu merge. Pentru că trebuie să confirm cu numărul de telefon, eu mi-am activat cartela de telefon a mea, dar nu intră mesajele. Așadar, ce să facem? O luăm pe jos. Dar asta este bine pentru voi, rău pentru mine. Bine pentru voi pentru că sigur mai găsim chestii de filmat până la hotel și o să puteți să vedeți orașul ăsta. Deja nici nu mai țin minte dacă v-am zis, dar vă recomand să vizitați Kazakhstanul, să vizitați Astana. Până acum ăsta este orașul care ne-a plăcut cel mai mult și este de fapt și primul oraș pe care l-am vizitat așa mai mult. Veniți aici, scrieți în comentarii cei care ați fost în vizită în Kazakhstan și scrieți în comentarii și dacă cumva ați găsit zboruri din Europa direct către Kazakhstan. Sunt foarte curios să aflăm asta. Hai să mergem către hotel și vedem pe drum ce mai găsim. Poate găsim și o cafenea, să bem o cafea și o apă minerală și după aia să ne continuăm drumul către hotel, unde eu, Dragostan, mă voi odihni. Pot să stau în pat, mă relaxez, mă uit la un serial. Prietenul meu aici, ăsta care nu prea vorbește, tot râde. De ce ai râs? Ce-i de râs? E frumos să râzi de prietenul tău? Prietenul meu s-a născut obosit. Prietenul lui s-a născut obosit. Ați văzut ce să facem? Hai să-i dăm, oameni buni, prin parculețul ăsta pe aici. În continuare, și mai pun încă o dată accent pe chestia asta, foarte, foarte curat. Mi-ar plăcea ca și în România, în parcurile din România, să găsesc aceeași curățenie pe care o găsim aici, să fie totul bine îngrijit, cum se întâmplă aici. Din păcate, nu se întâmplă asta în România, la capitolul ăsta, pentru România, așa pentru Kazakhstan, dar sunt sigur și simt că România va ajunge acolo unde trebuie, mai puțin, suntem pe drumul cel bun. Clădiri peste clădiri, aici foarte faine clădirile astea așa în... Nu mai știu cum îi se zice. Cum îi zice la ale? Ziceți, în ce formă? Piramidală, nu știu, în sens crescător, de la stânga la dreapta. Parcuri, foarte multe parcuri au. Sistemul de transport în comun mi se pare foarte bine pus la punct aici în Kazakhstan. Au doar autobuze noi, n-am văzut nimic vechi. Nu au tramvai și din câte am văzut eu nu au nici metrou, mai mult ca sigur nu au nici metrou. Iar tot ce înseamnă transport public se face cu autobuze fabricate în China. Da? Deci China este o forță în industria auto de aici. Se uită oamenii la noi, cum filmăm. Încep să mă simt ca un vlogger adevărat. Mergem către hotel, nu știu dacă să mai oprim undeva, dar oricum ieșim spre seară iară să mâncăm. Cum vi se pare Astana? Răzvan?
Frumoasă, puține cuvinte, zi tu, Vlad, mai multe? Surprinzător de frumos, nu mă așteptam. Clădiri foarte mari, oamenii par foarte chill. Pe stradă, în trafic nu, dar pietonii sunt destul de chill. N-ai văzut că nici nu se claxonează, da, cum nici adică? nu se claxonează. N-a lăsat-o mai încet că nu mai pot să merg așa cu spatele să vă filmez. Mâncare foarte bună, deci dacă aveți ocazia, neapărat trebuie să veniți aici. Recomandarea noastră. Mai aveam puțin, dacă nu mă întorceam eu și dădeam peste ăsta aici, că băieții n-ar fi zis nimic. Asta este pistă de biciclete, băieți, să știți. Voi mergeți pe pista de biciclete. Nu mai mergeți pe pista de biciclete. Te simți, nu știu, ca într-o capitală europeană, să zicem. Nimic diferit. Frumos. Chiar foarte frumos. Eu sunt sincer cu voi și vă spun că am intrat pe ChatGPT să caut niște lucruri interesante despre Kazakhstan, pentru că nu știu foarte multe lucruri. Tu știi, Vlad? Răzvan nu știi, nu? Deci haideți să vă anunț și pe voi și totodată ne plimbăm pe aici să vedeți cum arată și zona aceasta. Și o să mergem, Vlad, și povestim în timp ce mergem. Kazakhstan este a noua, cea mai mare țară din lume. Foarte interesant, este țara cu cea mai mare întindere din lume fără ieșire la ocean. Foarte interesant acest lucru. Citeam aici, de asta știam că fosta capitală a fost la Almaty și au mutat-o în Astana, unde suntem noi acum, dar încă foarte mulți oameni, și am văzut asta în poze pe internet, spun că Almaty este cel mai frumos oraș de aici din Kazakhstan. Fiți atenți! Au una dintre cele mai ciudate combinații culturale, influențe turcice, sovietice, asiatice și nomade în același loc. Asta e un lucru foarte interesant și, din nou, asta știam, kazacii tradițional erau un popor nomad. Da? Ei au cultura asta cu caii, de asta și pe drum ați văzut că am tot filmat, ei au cai peste tot, mănâncă foarte mult cal, aici în meniu peste tot am găsit cal. Un fel de mâncare pe care l-au ei, pentru că l-am căutat, nu citesc aici, de mi-am adus acum aminte, era ceva cu tocăniță din organe, nu? Parcă, băieți. Da, ceva de genul. N-am încercat, eu unul nu am curaj să încerc așa ceva destul de pretențios la mâncare. Răzvan zicea că ar încerca și tu, Vlad, parcă ai încercat, nu? Tu n-ai încercat, el și el e pretențios, dar la Vlad ați văzut și el că e pretențios la mâncare, că mănâncă pui tot timpul. Deci cu puiul nu dai greș, e clar că e ceva. Țara are peisaje incredibil de diferite și aici pot să confirm. Stepă infinită, mi s-a luat. Deci când mă gândesc că mâine iar avem vreo 800 de kilometri de făcut prin stepă, mă ia cu capul. Oamenii zice că sunt de obicei ospitalieri și asta pot să confirm. Au temperaturi extreme, iarna pot ajunge la minus 30, iar vara trece de 40 de grade. Noi când am plecat de la hotel erau 22 de grade la ora 2, acum este 17 și 10 minute și deja sunt peste 30 de grade. Încă o clădire foarte interesantă, după Maps pare că e hotel și după intrare pe aici. Haideți pe aici, băieți. Ce părere aveți? Fain cu intrarea asta aici. Sper să nu mă calce vreo mașină. Opa! Stați un pic că eu sunt din România și la noi așa se trece. Mergem spre hotel. Uite ăla ce v-am spus, Dacia MCV, dar mă rog, este Lada Largus. Îi spune 1 la 1. Probabil au dat licența sau o fac în colaborare cu cei de la Renault. Îmi dă un vibe bun pe aici. Zici că sunt în satul de vacanță din Mamaia, când mă duceau ai mei când eram copil. Hai! Ce, mai de seară tragem cu pusta? Tragem, mai de seară tragem un pui de somn mai bine. Iar, Ha? ce asta problemă? Vlad? Cântă muzică românească în spate, ca Da? idee. E Ce? ceva remix, ceva Ah, ok. Ina cu nu știu ce. Răzvan, sus pe val, sus pe bar! L-ați vedea. Mâine în aer! Ia! Cred că se vede pe fața mea că e dimineață. V-am zis că am ales hotelul ăsta pentru piscină și saună, dar ele nu funcționează. Așa că am plătit un pic mai mult, cred că a fost 330 de euro, dacă nu mă înșel. 2 camere, 2 nopți am stat aici. A fost diferență foarte mare, dar față de celelalte cazări unde am stat și au fost mult mai mari camerele și mult mai faine. E ceva diferență. Suntem în Astana, plecăm către Almaty. Sperăm să reușim să ajungem 1200 de kilometri. Planul nostru este să ajungem în Almaty astăzi.
Hai că era iar să plec și să nu vă arăt camera de hotel. Suntem la Ramada, cum ați văzut și pe celelalte vloguri. Destul de drăguț a fost, am stat singur de data asta pentru că nu aveau camere de 3. Am luat un pat matrimonial pentru mine și o cameră cu 2 paturi pentru băieți. Destul de micuță camera, a fost și ceva mai scump decât am plătit până acum. V-am zis că asta este baia, nu mai e pusă cartela. Am plecat către Almaty, ne arată că avem 13 ore, să nu vă luați după ceasul ăsta de aici, pentru că Răzvan încă este pe ora din România, aici este 8 și 18 minute. E un om ciudat, el nu știu. Sunt curios în China, când sunt 5-6 ore diferențe de fus orar, cum o să stea el. Dar faci calculul tot timpul, bravo. Dar nu mai bine pui telefonul? Nu. Nu? E bine. Fiecare cu al lui. Ce voiam să vă arăt este cum să nu spălați un Tigo 4. Da? Doamna de aici a spălat mașina, dar mai mult a întins mizeria. Deci așa să nu spălați un Tigo 4. Uite ce jante diferite are și sunt pe 18. Da. Și în față un Tigo 2 Pro, o mașină pe care eu mi-aș fi dorit să vină în România. Ar fi fost un competitor pentru Dacia Sandero și la un preț foarte bun și produc Tigo 2 și cu virgulă cutie manuală. În sfârșit avem și noi drum ok, autostradă. Limita pe autostradă aici este de 140. Noi mergem cu 130. Sunt sigur că nu o să scoatem consum bun, deja a urcat la 9 consum. Cred eu și estimez că va trece de 10. Ne vedem, nu știu dacă o să mai apucăm să punem vlog până intrăm în China. Astăzi este sâmbătă, noi ne îndreptăm spre Almaty, de apoi după Almaty vom ajunge în Horgos, adică la granița cu China, și urmează să intrăm în China. Șanse foarte mari ca următorul vlog pe care îl vedeți să fie luni seară. O să încercăm tot la ora 9, dar deja din China. Doamne ajută!